Am revenit la telejurnal. România este prima țară care are de acum un ghid al autorilor europeni. Sadoveanu, Eminescu, Nora Iuga, Mircea Cărtărescu și Mihai Ganea sunt doar câțiva dintre scriitorii care apar alături de nume celebre din cinematografie sau artă. Tot aici sunt promovate festivalurile internaționale de muzică, teatru și film organizate la noi. Ghidul a fost lansat la Madrid cu ocazia Zilei Europei. Ghidul autorilor europeni este primul dintr-o serie de broșuri care urmează să fie publicate în colaborare cu institutele culturale străine din Spania. Au fost incluse texte literare de referință, proză, poezie, eseuri sau povești pentru copii. Nu lipsesc, de asemenea, documentare, scurtmetraje și filme ale noului val de regizori români premiate la festivaluri internaționale. Una selección de narrativa, una selección de teatro, de poesía, también hay algo de cine, se ha hablado también de Timișoara como capital de la cultura. Este o inițiativă unică la nivel european, o colaborare între Institutul Cultural Român de la Madrid și Centrul de Documentare Europeană pentru a aduce în vedere frumusețea și bogăția artelor, a literaturii ca instrument de diplomație culturală. Lansarea oficială a avut loc la Universitatea Complutense din Madrid, unde învață peste 200 de studenți români și care organizează în fiecare an Zilele Culturii Române. Es un regalo. Realmente ha habido un esfuerzo, un trabajo importantísimo de selección, porque es muy difícil escoger entre tanta riqueza cultural una representación justa, equilibrada. Este o sursă de informare și documentare pentru cetățenii spanioli care doresc să cunoască mai multe lucruri despre România. După lansare, participanții au admirat și expoziția Atlasul Frumuseții de Mihaela Noroc. Unul dintre cele mai muncitoare și umile animale